N-aș vrea să fac prea multă dezordine pe aici, știi, ca să rămână posibilitatea de a face rânduri din alea de paie. Mă, zic, o să scoatem ceva după terenul. Chiar dacă nu e el fertilizat 100% și cu toate bonusurile posibile. Mă, nu știu cum am atins la piatra aia, dar aparent am atins un picuța. Deci să nu mai luăm un tractor, că îmi place mult ăsta mare. Dar e mare, tată, la anumite chestii. Asta e bun, de exemplu, plug, cultivator și semănătoare, dacă e una mare. Adică una e să vizi balou de sili și una e să vând balou de fân. Salutare și bine v-am găsit la un nou episod cu Farming Simulator 22. Data asta suntem singurei și avem, am câteva vești. Oameni, ce-am vrem, nu, s-a făcut teren. Bine, vedeți că mai e picățele și chestii. Mai e și pentru că mai e cât o piatră de ocolit, mai e și pentru că am uitat Dani săracul când a dat cu sămânță și ala chiar este tot. Dar nu contează cât e ăla ei, că e al nostru. Bun. Haideți să uităm și noi drumul ăla așa la combina noastră cea frumușică. Și să ne apucăm toată să recoltăm, că ăștia-s banii noștri, practic. Asta e munca noastră. Opa. Cum să produce asta? Nu știu cum am plecat cu ea, dar o să-l așez eu mai târziu la loc. Acum, hai ți de drumul. Cred că data trecută a rămas să fac eu acel teren. Și știți voi că am zis că mai fac eu un teren acolo. Dar, din păcate, n-am putut să fac baloții. N-am putut pentru că m-am gândit și am acceptat bănuții. Și terenul s-a resetat instant când am acceptat bănuții, știi? Măcar n-am apucat să încerc să dacă pot să fac baloții. Ce mai avem? Nu, ne-am cumpărat și noi o remorcuță din asta. Unde e, mă, tata, aici? Deci avem o remorcă pic ca data trecută. Și mai avem și o de-asta presă de balot. A testat tot Dani, data trecută a făcut balot, știți voi că el făcea balot de aia de silici. A testat omul, a mai făcut ceva baloți rotunzi. A mai avut câteva, sau mă rog, o misiune, nu știu ce mai avea el de pătrați, sau i-a făcut pătrați, după aia nu mai știu concret ca lume. Ideea e că ăștia sunt baloții cu care am rămas noi. După chestia, eu m-am fost mai mult pe recoltare, omul s-a băgat el pe balot și pe sili și pe de-astea. Nu m-am băgat peste el. Dar ne-am mai ales cu astea două chestii. Bine, am mai cu închiriam și noi una, dar să avem și noi remorca noastră. E destul de măricică remorca. Cred că e undeva la 40 de tone sau pe acolo. Ceea ce e foarte bine. Bă, eu indicatoarele astea o să le dărâm cu nebuneala asta. Cred că o să trec așa pe lângă, dar... Problema e că nu știu cum să-l fac acum, eu aș vrea să iau și paiele. N-aș vrea să fac prea multă dezordine pe aici, știi, ca să rămână posibilitatea de a face rânduri din alea de paie. Uite că am făcut aici, un pic așa. Vreau să iau și tot. Luați nimica. Micuța nu las, tot eu. Așa, tată. Mamă, ce prost feedback am. E terenul înclinat și trage de volantă. N-ați văzut. Așa, facem aici până la capăt și apoi o luăm în dreapta. Păi eu cred că o să scoatem ceva. Nu știu cât de mult, dar eu zic că ceva o să ne iasă și noi. Că dată n-a scos prea mult, dar nici n-am eu prea. M-a interesat să-mi iasă și niște baloți de paie, să rămânem cu baloți de paie. Noi avem silici dacă mai facem, iarba avem, știți că avem. Dar ne trebuie încă o țipare, că pe aia am vândut atunci ca să fac rost de bănuți pentru copină. Și, na, treacă să-mi cumpăr o altă cositoare. Poate îmi iau una de aia mai măricică, știți voi, și de aia față și spate. Nu știu dacă merge cu tractorașul meu, eu am tractorul la mare. Eu am încercat să-l ocoresc, dar nu voiam nici să pierd în loc. Trebuie să mai micșorez, cred că un pic din loc.
Am ieșit cam mult înspre drum. O să văd dacă mă deranjează prea mult, dar vreau să fie nici așa cu recolta pe drum. Bun. Și luăm tot. Aici ce fac? Ai problema, vedeți? Deci dacă am pus până în drum, avem probleme aici. Avem gărdulețul ăsta și gărdulețul ăsta o să ne împiedice pe noi. Să facem ce vrem. Hai da ușor, că avem burlanul ăsta destul de mare. Hai da 1000 de litri. Mai chestia e că nici fertiliza nu e, de păcate. Are doar fertilizarea aia de 50 bonus. Ne-a oferit-o pentru că am avut iarbă. Sau pentru că am arat, nu știu, una din două, para. Deocamdată nu prea știu ca lumea ce-ți oferă bonusuri pe aici. Când am făcut așa de mult, noi acum mai mult pe misiuni, ăsta e prima dată, facem noi terenul, îl și recoltăm. Cam, e cam prea aproape de gardul ăsta. Aia, cred că mai micșoreze un pic. Să fac eu mai frumușel, arate și mai pinișor, să fie și mai ușor de făcut. Nu și are rostul să stau să mă chinui pentru o bucățică acolo de teren în plus. Așa. Bun, e bine, e bine, e bine. Și un pic, să zic așa, rău e că nu avem un să-l depozităm noi. Nu avem un silo și dacă nu avem silo, îl pun pe jos și după aia ce să fac, să-l încarc cu acea cupă de la tractor. Bine, nu mai am, nici pe ala mea că l-am vândut. Nu prea e rentabil să-l arunc pe jos. Bine, merge și cu benzi, parcă avem benzi. Ar putea să meargă să plitiși totuși cu benzi. Dar nu prea aș vrea chiar așa. Uite, vedeți, mă încurcă totuși chestia asta. Dacă ating un pic de gard, băgață urâta și... E bine, și gardul ăsta cam avem destul de mult. Cam avem gard. Mă zic că o să scoatem ceva după terenul. Chiar dacă nu e el fertilizat 100% și cu toate bonusurile posibile, adică tot o să scoatem ceva. Pe aici nu înțeleg cum a reușit Dani să semene în partea aia. Dar e tată, să spui și mie cum ai semănat pe aici. Asta o cotimă așa, dar nu o să-mi placă că să-mi lase târă urât de paie. Deci piatra asta ne încurcă. Cred că ce o să fac ceva aici, dar nu prea mis. Nu prea iese. Să facem așa totuși ca să ne iasă cât de cât rândul de paie. O să mai vin eu odată cu colțișorul ăsta să văd cât de mult pot să iau din el. Da, e nasol că e tricica aia acolo. E tricica, e piatra, da. Era frumos dacă puteai să le scoți cumva. Să scoți de polovanul. Că de decorațiune, de ceva, nu știu. Și chiar dacă plăteai, nu știu, plăteai pe aia 5.000, 6.000 că o scoți acolo, dar era frumos să poți să scoți. Dar gard n-am nimic, n-am, gardul e gard. Dar piatra aia chiar prea văd așa rostul cu ea pe teren. Bun. Hai da. Hai da, sus. Vreau să fac aici. Oh. Am venit cu schimbătorul ăla. I-a pus în fără. Pentru că schimbi la viteze de te plictisești. Filajele astea au foarte multe
trepte de viteză, lău, hai, nebuneală maximă, gen. Dar nu să schimbi, de exemplu, tractorul nostru la verde mărișor, care e 18 trepte. Și nu mai la numărat, zic și 18, că știu că ajunge până la 18, deci am văzut eu. Mi se pare că mai are 7 în mașalier, mai sunt câteva parcă și de lău sau cu totul, 18, nu mai știu concret, dar în orice caz, mai și 18 sunt foarte multe, vă dați seama să stau să schimb 18 viteze. Chit că îl pui decât pe un buton, să zicem că nu folosești schimbător, pentru că, na, schimbătorul vine de obicei cam cu 6, știi, să pui acolo pe un butonaj, are el acolo un butonaj, să pui, ai posibilitatea de a schimba la următoarele și apesați butonul ăla și după aia, nu știu, după ce a schimbat 6 trepte, apoi ia iar cu, practic, a întâia e a 7-a, cum ar veni, treaptă. Da. Multe date și nu se vede, adică ar trebui să pleci cu o dată când ești așa fără să ai nimic la tine, pleci cu a 14 după loc sau chiar așa, dar pe acolo mă ia. Nu cum să-i bag direct dreapta 14 sau... Adică poți să faci și treaba asta, nu zic nu, dar oamenii ți-au oferit posibilitatea, dacă vrei să faci, o faci. Dar am renunțat la ideea asta, am încercat și cu ea pe buton, să apăs pe buton și să schimb viteza. Ia să calc ambreiajul și apăsam un buton și o lua crescător. Da, nu, am renunțat de tot la el. M-am obișnuit puțin de tot cu el. Ce mă obișnuiam la treaba asta era că, indiferent că schimbam schimbătorul sau că apăsam pe buton, îmi pusesem cu ambreiaj. Dacă aveam ambreiaj, în momentul când apăsam frână, era frână. Când apăs frână, se oprește și o ia în spate. Înțelegeți? Mai e frână. Apăs în spate, vreau să pun frână, trebuie să apăs în față după aia, pe accelerații. E un pic, te dezorientează un pic după ce ai fost cu schimbător, cu schimb vitezele. Nu știu cum am atins la piatra aia, dar aparent am atins o picuță. Nu să-mi ia ceva să fac terenul, nu mă așteptam sincer, știam că nu e nici cel mai mare, dar nici cel mai mic, e undeva pe acolo, la mijloc, terenul nostru. Dar e și foarte, are foarte multe de-astea, gen curbe și e drept, pe scurt. E când te duce drept, te întorci drept. Aici nu trebuie să fie. Așa, da. Deci, hai vă zic. Ții frâna și stă vreo 2 secunde și după o ia în spate. Ceva de genul. Dar dacă dai în față, faci același lucru, gen. Bine, frână, 2 secunde și după aia, bine, 2 secunde după ce s-a oprit pe loc. Înțelegi? Adică nu așa 2 secunde când ai pus frână, că așa n-ai mai avea frână. Mă, eu pe aici am trecut eu odată, dar a doua oară n-am mai trecut eu. Cred că s-a păcălit și Dani și a pe terenul nostru. Da, una din urmele astea e făcută de mine, cred că fixul asta a trecut acum. Ai mai în spate nu e făcută de mine, s-ar putea să mai să fi păcălit și Dani o tură. Eu ce-am zis că, vedeți că aici, dacă vă uitați pe minimapă, pe harta acolo, e curba asta, valul ăsta. Te-a tot drept, eu mă duc în bază direct, mai stau să mai fac pe ăsta. Dar nu mai, de atunci am mers doar pe drum. Doar pe drum cât de mult posibil. Dacă nu e posibil că, nu știu, vine o mașină sau se întâmplă ceva, ai partea a doua, dar e doar pe drum. Opa! Aici ce se întâmplă, tată? Cred că n-are unghi să-l ia. Cred că are unghiul cum trebuie. Mă, indicatoarele astea o să le tot dărâm, că n-am ce să le fac. Nu prea vreau să le dărâm, dar dacă terenul meu vine așa, am dau de ele. Domnul cu mașina, stai un pic, stai, rănează, băi, și tu. Hai ușor, așa. O cu utilaj aici, mai greuț. Ce-a, tată? Îi dăm la treabă aici, așa. Mai aproape s-au umplut.
E bine, a fost cam de jur împrejur. Bine, nu o să fie mereu așa, îmi dau seama că se micșorează cercul cum ar veni, că dacă îl facem așa, cerc pe rotund, să se micșoreze. Eu zic că scoatem. Cred că scoatem o remorcă plină. Eu așa preconizez, cel puțin o remorcă totul scot. Opa, am fost atent, iar a călcat în pipa. Aici. Unde e ăsta? Cine? Și remorca? Păi că le-a dus Dani aici. A și dat el frumușel. Bun. Să nu mai luăm un tractor, că îmi place mult ăsta mare. Dar e mare, tată, la anumite chestii. Asta e bun, de exemplu, plug, cultivator și semănătoare, dacă e una mare. Dar cam atât. Parte de fertilizare, de erbicidat, de transport. Ar fi bun un tractor între. Dacă am călcat pe ăsta, să-l iau și o să-l pun. Ar fi bun un tractor între, că și uzură multă la el. Dacă vă întrebați de chestia cu reparatul, parcă v-am arătat. În cazul în care nu v-am arătat, să știți că costă mult mai puțin. Tot dai ceva bănuți, mă așteptam să dai, mă gândeam eu că e gratis. Dar măcar nu e cum e cu apa, din să zici că te aștepți că fie gratis și să o plătești. Când am reparat noi utilajul ăsta, cred că am dat vreo 20.000 sau ceva de genul. Poate chiar mai bine. Bine, el avea damage vreo 90 ceva la sută de uzură și de cât l-am folosit, de-aia m-am spus că e mare și face foarte multă uzură. Bă, trebuie să-l oprim, că o să mă și multă motorină. Ca să... Așa. Și... Dacă face foarte multă uzură, trebuie să repar des. Și acum va trebui să repar cu Dani când era de treabă de... dacă tot îl utilizam, că pe ăsta l-aveam. Nu prea mă fă cine, mă, tată, că noi scoteam 30.000, scoteam 40.000. Poate chiar mai bine cu ajutorul lui să facem bănuții, dar după aia băgam 20.000 numai în reparare, mai băgam, nu știu, 1.000-2.000 cât am fi băgat, nu mai știu exact să vă dau acum cât. Dar cred că pe acolo mai băgam în combustibil, pentru că mănâncă și destul de mult și nu prea e chiar așa rentabil. La mic, spre deosebire de ăsta, era foarte ușor să-l întreții, foarte ușor să... Deci reparam, cred că dădeam maxim 1.000 și el era aproape dărâmat de tot. Acolo, cel puțin, nu dădeam aproape... Nu era mare lucru. Mai ales pe combustibil, la un vedere că avea un rezervor mai micuț, tot la fel, nu dădeam mare lucru. Dar, ca să reducem costul, m-am gândit eu cu Dani, bă, hai să facem 45.000, că atâta costă ăla, m-am uitat. E un ăsta de reparare. Îl găsiți la Decorațiuni pe acolo pe undeva. Clădirea aia de acolo, în spatele baloților. Și acolo poți să-ți repari tu utilajul tău, te duci cu el acolo și faci același lucru, îl faci la magazin. Dar îți ia mult mai puțin. Adică l-a reparat complet cu vreo 3.000, 4.000 pe acolo, în loc de 20.000. Eu zic că e bine. Eu zic că e chiar foarte bine. Dar totuși, tot ne-ar trebui. Ne trebuie mai multe utilaje. Dar pentru a face treaba asta, mai întâi trebuie să avem utilaje și lucruri prin fermă care să ne producă bani. Pentru că doar cu misiunile e foarte bine, dar misiunea e pentru un ban în plus. Dacă te bazezi doar pe misiune, o să-ți ia foarte mult timp să faci bani. Noi ne-am scos foarte mult și cu misiunile, pentru că am făcut foarte multe misiuni de balotare. Am prins foarte multe misiuni prin noroc să prindem de silici, pentru că dacă prinzi de iarbă, dă ceva bănuți, dar nu mai iei tu bani pe baloți, cum e pe silici. Adică una e să vinzi balot de silici și una e să vând balot de fân. Și
e de muncă ca să faci și un bănuț. Fertilizarea la fel mai merge. Cred că v-am spus și data trecută, dar vă mai spun o dată că fertilizați cu lichid. Dacă vreți să vă scoateți și voi ceva bănuț. Dacă fertilizați cu solid, nu prea vă scoateți așa bine bănuț. Știu că ei dă utilajele lor și este de genul, dar să merită să închiriați voi un utilaj al vostru dacă aveți foarte multe misiuni. Adică, cred că am avut vreo 2 zile, adică o lună, 2 din joc, eu am o zi, o lună, în care doar am fertilizat cu Dani. Am mai avut și câte o misiune de asta, recoltare sau balotare, dar în mare parte fertilizare. Și am închiriat noi utilajul nostru, ne-am luat un tractoraș. Bine, tractoraș am avut, l-am avut pe la micu. Și am cecat cu el, după care l-am luat pe la mare, pentru că l-ai pe parcelele astea de unde faci tu job, unde e misiune. Nu se strică că treci cu utilaj cu șenile. Că nu se strică recolt. Ai un avantaj. Nu se strică, poți să te duci cu orice tractoraș. Ne luasem unul de la mai mărișor și eu făceam și cu ăla mic, cu unul mai mic, Dani cu ăla mai mare, deci aveam 2 și tot ne-am scos banii și ceva în plus, ceva bine în plus. Pe lichid, am mers pe lichid. Cel mai bine ar fi și extraordinar de bine ar fi să ai animăluțe. Că poți să folosești natural, pentru că ăla se produce fără să dai tu bănuțul. E mult mai bine. Nu dai niciun bănuț și să-ți iei 4-5 mii pe un teren din ăsta, îl faci destul de repede. E bine, eu zic că e bine. Iei 4-5 mii la arat și la arat ai o grămadă. O să scoatem ceva, v-am spus. Eu preconizez că scoatem aproape 40 de tone. S-ar putea totuși să scoate mai puțin. Deci eu văd, pentru că nu știu, mi se pare că am cam făcut din el o parte destul de bunicică. El mai lat aici pe capete, dar la jumătate e mai îngust. Cât e, ăla e al nostru. O să fac și balot de paie. Și după, dacă reușesc să mai strâng bănuți, nu știu, vedem ce ne axăm și ce mai plantăm, că greu am plantat data, că nu aș mai vrea să mai să plantez greu. Și nici nu aș vrea să-l vând. Că dacă e neapărat necesar, așa n-aș vrea să vând, dar vreau să le păstrez pentru animale. Deci să am de fiecare și după când mi-au animale să am deja posibilitatea să le dau mâncare pe care o dețin deja, cum ar veni ceva de genul. Nu stau atunci să mă chinui să văd unde fac rost sau stau să cumpăr. Puteam să fac aceeași buclă și cu aia, îi dau și în față și în spate și tot o fac până la urmă. Bun, oameni, păi, noi o să rămânem aici așa cu acest episod. O să ne auzim pe data viitoare. Până atunci, dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să apăsați butonașul de like, să vă abonați la canal, apăsați și pe clopoțel pentru a fi notificați în momentul în care să postez un nou episod. Aveți și link-ul către grupul de Discord în descriere, iar noi să ne vedem la următorul episod. Pa, pa!